Dragii moșului, ieri am lansat și eu, așa cum se face sâmbătă, într-o sâmbătă liniștită de vară, pe la orele 15, un material despre 48 de ținte rusești lovite. Mă simțeam așa mândru, mă simțeam informat, mă simțeam foarte, foarte bine. Și ce se întâmplă? Se întâmplă că vine ora 17, deci peste nici 2 ore de la lansarea, cam 2 ore de la lansarea materialului, aflu că materialul meu este deja istorie antică. Ucrainenii nu mai distrug logistica Rusiei pe zile, ci pe minute. Și asta datorită, nu din cauza, raportului lui Magyar Brody, care a venit pe la orele 17 și a anunțat că o simplă noapte la pescuit în Marea Azov a adus un bilanț de 76 de nave din celebra flotă din umbră rusească, care au fost luate la ținte. Deci 76, nu 75, așa cum credeam anterior. Vedeți rând pe rând cum sunt bubuite în această imagine aceste petroliere rusești, pentru că forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei au bifat și ieri 73 de lovituri reușite, și anume 21 de petroliere, 4 remorchere, 2 nave de marfă și o navă specială. Practic, Rusia a rămas fără flota fantomă și cu o grămadă de torțe plutitoare. Da? Care este concluzia noastră, dragi vloggeri, bloggeri și ce mai suntem? Dacă vrem să ținem pasul cu dronele ucrainene, trebuie să edităm direct din tranșee. Până tu dai render, păsările lui Magyar au mai lăsat o rafinărie fără acoperiș, au mai bubuit-o în petrolier. Totuși, dacă țineți la munca noastră, dați un like și un subscribe, pentru că ne ajută foarte mult, și vă las cu aceste imagini ale dronașilor ucraineni care bubuie nu doar vasele rusești, navele rusești din flota din umbră, ci și rafinării și alte depozite de petrol rusești. Vasile, ești sigur că n-ai omis ceva? Chiar ăsta e bilanțul total? Mai caută. Oameni buni, dar ce să vezi? Stați așa că nu e așa, că între timp ce realiza materialul ăsta a apărut un alt material care spune că Magyar Brody, comandantul dronașilor SBU ucraineni, a raportat distrugerea încă 14 nave rusești peste noapte.
Așadar, ceea ce v-am spus eu până acum nu este valabil. Cifra totală ajunge la 90, nu la 76 de petroliere și remorchere rusești în Marea Azov. Dar hai să vedem despre ce este vorba. Este vorba despre faptul că a fi vlogger sau blogger sau orice mama dracului am mai fi noi acum, scuzați-mi expresia, deja mă și enervează ucrainenii ăștia, cum doboară și lovesc rafinării și tot felul de coșmelii rusești, pe lângă aceste remorchere și vase din flota de umbră rusească. Deci, nici nu apuci să spui ceva că, dronele ucrainene sunt mai puternice, mai rapide, mai orice decât calculatoarele noastre, decât mâna noastră a încărcat materiale. Dădeam drumul mai înainte la materialul de la 13, că mă uit, mai dau un scroll și apare această cifră nouă care duce totalul la 90 de nave rusești lovite în Marea Azov. Lucrul ăsta mă bucură foarte mult, lăsând la o parte gluma și bășcălia care am făcut-o mai înainte. Mă bucur că mă contrazic ucrainenii și că sunt mai rapizi dronașii ucraineni decât calculatoarele noastre. Iată că comandantul Robert Magyar Brody vine cu un nou raport devastator care ridică, așa cum spuneam, bilanțul total din săptămâna 6-12 iulie la 90 de nave rusești lovite în Marea Azov. Numai peste noapte, dronele de atac din cadrul forțelor sistemelor fără pilot ale celor de la SBU au mai vânat încă 14 nave, așa cum vă spuneam, 10 petroliere și 4 feriboturi din flota din umbră a Rusiei. Dar cică cireașa de pe tort abia acum va veni. În noaptea de 11 spre 12 iulie, adică azi noapte, ucrainenii au lovit și un obiectiv strategic numit comutatorul Crimeei, The Crimean Switch Off. Rusia a rămas fără flotă fantomă, fără curent, în puncte cheie și cu o grămadă de torțe plutitoare în Marea Azov și așteptăm să ne prezinte că ni s-a promis că se va încărca și această lovitură strategică a comutatorului Crimeei, dar probabil aia o vom prezenta mâine, pentru că și pentru noi este duminică și nu putem așa din oră în oră să realizăm materiale. Totuși, dacă apreciați munca noastră contra cronometru, lăsați și un like și un subscribe. Ne ajută extrem de mult să cumpărăm calculatoare de editat mai rapide decât dronele ucrainene.